noi apreciem doar lucrurile pe care nu le mai avem. Și este un obicei prost. Da? Lucrurile de care beneficiem, tot de obicei, nu le dăm importanță. Și din nou este un obicei prost. Haideți să facem din obiceiurile noastre rele un obicei bun. Nu vreți să apreciem faptul că Dumnezeu ne-a strâns la oaltă? Să-i mulțumim Lui pentru că avem posibilitatea asta să stăm înaintea Lui împreună cu frații, surorile, cu copiii noștri, liniștiți. Avem posibilitatea să ne vorbească Dumnezeu prin cuvântul Său lucruri vechi și noi. Cele vechi să nu le uităm, cele noi să le învățăm. Cu alte cuvinte, să putem să fim consistenți, să nu uităm cele pe care le știam la oaltă și de asemenea să adăugăm la ele întotdeauna lucruri care sunt noi, de învățat. În întâlnirea noastră trecută am spus că Israel, ca și operă a lui Dumnezeu, constituie un model, o paradigmă care poate să fie moștenită și care poate să fie oferită tuturor celor care doresc să stea în legătură cu cerul. Cu alte cuvinte, tot ceea ce Dumnezeu a dat Israelului național, literal, din vechime, ne aparține nouă. Pentru ca să facem legătura cu ceea ce am studiat în întâlnirea noastră trecută, vă invit să citim împreună unul dintre colajele de texte pe care le-am studiat împreună, deci în întâlnirea anterioară. Rog media să mă ajute cu acest prim slide. În Zaharia, capitolul 8, cu versetul 21, citim: locuitorii unei cetăți vor merge la altă cetate, la cealaltă, și vor zice: haideți să ne rugăm Domnului și să căutăm pe Domnul oștirilor. Și cealaltă cetate va zice: vrem să mergem și noi, luați-ne și pe noi. Unde e treaba asta? Versetul 23. Vrem să mergem cu voi, căci am auzit că Dumnezeu este cu voi. Asta este baza minunii pe care Dumnezeu dorea să o creeze cu poporul evreu. Aceasta dorea Dumnezeu să se întâmple. Oamenii să vadă că Dumnezeu e cu ei și toți cei din jur să zică: dacă Dumnezeu e cu voi, de ce să nu fim și noi acolo? Haideți să mergem și noi acolo. Vă rog să observați, Israel nu este binecuvântat pentru sine doar. Israel este binecuvântat pentru o lume întreagă. Isaia 45 cu 14, așa vorbește Domnul: câștigurile Egiptului, negoțul Etiopiei, sabeenii, oameni de statură înaltă vor trece la tine și toți vor fi ai tăi, sau în legătură cu bogățiile, toate vor fi ale tale. De ce? E vorba de cucerire aici? E vorba că israeliții vor bate cu pumnul în masă și toți ceilalți vor fi ale lor? Sau toate celelalte vor fi ale lor? Nu! Este vorba de faptul că oamenii vor vedea binecuvântarea lui Dumnezeu și ei vor alerga unde? La Dumnezeu! Ei vor alerga la Dumnezeu și pentru faptul că steagul lui Dumnezeu va flutura în tabăra lui Israel, ei vor veni la steag. Și dacă se întâmplă ca noi să fim la steag, oamenii respectiv ne vor găsi și pe noi acolo. Așa s-ar fi întâmplat și cu Israel. Încă o dată vă spun, asta este o paradigmă care reprezintă intenția lui Dumnezeu, dorința lui Dumnezeu. Așa ar fi vrut să Dumnezeu să aibă loc istoria. Așa ar fi vrut. S-a întâmplat așa? S-a întâmplat așa? Din păcate. Nu. Mai departe. Isaia 56 cu versetul 6 și 7. Pe străinii care se vor alipi de Domnul ca să-i slujească, să iubească numele Domnului, și pe toți cei care vor păzi sabatul ca să nu-l pângărească și vor stărui în legământul meu, al cui e legământul?
Fiți atenți, nu e legământul vechi, nu e legământul poporului evreu, nu ține de evrei, este legământul cui? A lui Dumnezeu, care este un legământ veșnic și care este legământul cel nou. Din cauza aceasta are o valoare extraordinară, pentru că aici sabatul este legat de legământul veșnic sau de noul legământ al lui Dumnezeu. Spune aici, ca să nu-l pângărească, vor stărui legământul meu, îi voi aduce la muntele meu cel sfânt. Unde îi va aduce? La Ierusalim. La muntele meu cel sfânt. Astfel încât în Vechiul Testament, Ierusalimul sau Sionul este văzut ca o cetate fără ziduri. Din ce cauză? Din cauza mulțimii celor care vor veni acolo. Nu vor încăpea între ziduri. Mai mult decât atât, vorbește despre universalizarea Evangheliei. Dacă faci un zid, creezi un oraș, creezi o națiune, creezi ceva distinct. Aici, datorită faptului că Evanghelia pătrunde la toate națiunile, poporul Israel, Sionul, Ierusalimul este văzut ca fiind fără ziduri, fără graniță. Îi vor umple de veselie la casa mea de rugăciune. Arderile lor de tot și jertfele lor vor fi primite pe altarul meu, căci casa mea se va numi o casă de rugăciune pentru toate popoarele. Tare frumos! Tare frumos! Ca să înțelegem lucrul acesta, vă invit să deschidem cuvântul lui Dumnezeu, cei ce aveți Scriptura dumneavoastră și sper să nu ne fie greu să le ducem, în Faptele Apostolilor, capitolul 13. De la versetul 46, Pavel vorbește. Și Pavel zice așa. Și vorbește unei adunări de iudei sau adunări de izraeliți. Și le zice, cuvântul lui Dumnezeu trebuia să fie vestit întâi vouă. Asta este o ordine stabilită de Dumnezeu. Cuvântul să ajungă întâi la evrei. Dar fiindcă voi nu-l primiți și singuri vă judecați nevrednici de viața veșnică, iată că ne întoarcem spre neamuri. Neamurile sunt etapa a doua. Asta ar fi trebuit să facă poporul evreu în momentul în care au primit cuvântul lui Dumnezeu. Căci așa ne-a poruncit Domnul. Versetul 47. Te-am pus să fii lumina cui? Să fii lumina neamurilor. Nu, tu nu trebuie să fii lumina ta. Nu. Nu puneți lumina sub obroc. Lumina nu trebuie să fie doar într-o cameră, undeva ascunsă, nu. Să fii lumina neamurilor. Și să duci mântuirea. Mântuirea nu trebuie să fie oprită. Mântuirea nu trebuie să fie arestată. Mântuirea trebuie dusă. Să duci mântuirea până unde? La marginile pământului. Aceasta a fost intenția lui Dumnezeu cu poporul evreu. S-a întâmplat? Repet, este o paradigmă. Este un mod de a gândi a lui Dumnezeu. Era dorința lui Dumnezeu. Dar dacă poporul sfânt ales al lui Dumnezeu din vechime a colaborat cu Dumnezeu în planul acesta, este o problemă care ține de poporul evreu. Vă sună vreun pic? Vreau să vă întreb, e de actualitate sau nu? Frații mei, scurt, Dumnezeu a dorit ca mântuirea să fie globală. Ca să folosesc un termen modern. În Ieremia, capitolul 3, cu 16, se spune, Ierusalimul va fi chemat tronul lui Dumnezeu. Cine îl va numi așa? Pământul întreg. Neamurile. Va fi atât de clar, atât de vizibil, atât de obiectiv, încât toată lumea va zice, acolo locuiește Dumnezeu, e clar. Cine va vrea să se urce, se va urca. Cine nu va vrea, va fugi. Dar acolo e tronul lui Dumnezeu. În parabolele Domnului Iisus Hristos, pagina 290 în original, citim, toți cei care se vor întoarce de la idolatrie la închinarea adevăratului Dumnezeu se vor uni cu poporul său ales. Încă o dată, ăsta era planul lui Dumnezeu în vechime, în timpul lui Israel.
În timpul lui Israel nu trebuia doar Rahav să se unească cu poporul Israel. Nu doar Rut să se unească cu poporul Israel. Trebuia să se unească cu poporul Israel câți? Toți aceia care doresc să se întoarcă de la idolatrie la adevăratul Dumnezeu. Iar aceasta, toți aceia, este o invitație pentru întregul pământ. Cât am pierdut datorită faptului că poporul Israel n-a dus mântuirea. Cât am pierdut. Cât a pierdut Dumnezeu. Cu cât numărul lor va crește, ei își vor lărgi hotarele până când împărăția lor va cuprinde întregul pământ. Nu vi se pare utopic? Nu vi se pare utopic? Adică noi vedem astăzi exact pe dos. Cine cuprinde întregul pământ? Poftiți? Noi vedem că întregul pământ este cuprins de idolatrie, de prezența unei religii false, de puterea lui Anticrist și așa mai departe. De ce lucrurile astea au atâta forță? Dacă Dumnezeu ar fi dorit ca întregul pământ să fie luminat și cuprins de un popor care avea lumina lui Dumnezeu în mâna lor. De ce s-a întâmplat pe dos? Și încă o dată, în timp ce mă gândesc la ei, vă rog frumos, nu rămâneți la Vechiul Testament, gândiți-vă repede la noi ca biserică, pentru că paralelismul cu biserica creștină este extraordinar. Dumnezeu ar dori ca biserica creștină să ducă lumina lui Dumnezeu până unde? La marginile lumii. Ar dori ca Dumnezeu să-și întindă cortul pe pământul acesta prin biserică în toate popoarele, așa este? Ar dori ca Evanghelia să cuprindă întregul pământ. Atunci spuneți-mi, vă rog, de ce secularismul este așa de influent astăzi? Spuneți-mi, vă rog, de ce religia care poartă numele lui Iisus Hristos, dar care nu ascultă de Iisus Hristos, care desfințează legea, care promovează sabatul umanist, fals, al familiei, al planetei, dar nu al lui Dumnezeu. Cum vreți dumneavoastră? De ce religia asta promovează atât de puternic? Din ce cauză? Nu e în planul lui Dumnezeu ca noi să fim lumina lumii? Nu e în planul lui Dumnezeu ca în sfârșit pământul acesta să fie plin de lumina sa? Nu e în planul lui Dumnezeu? În Daniel capitolul 2 cu 35 apare acolo textul în care în timp ce chipul din Daniel 2 stă în picioare și este gata și reprezintă istoria lumii, din munte de undeva se desprinde o piatră care se rostogolește, care lovește chipul la picioare, îl face bucăți și ea devine un munte mare și acoperă tot pământul. Și noi zicem, este împărăția lui Dumnezeu care va veni. Dar să vă întreb însă, nu cumva este și planul lui Dumnezeu ca lucrul acesta să se întâmple și acum? Nu cumva Dumnezeu ar dori ca biserica sa să aibă suficientă putere pentru ca să învingă valul de imoralitate, de păcat și condiția aceasta socială care luptă împotriva lui? De ce pierdem momentele astea? De ce le pierdem? Patriarhi, profeți și regi, iertați-mă, pagina 703-704. A fost planul lui Dumnezeu ca tot pământul să fie pregătit pentru prima venire a lui Hristos, în același fel în care este pregătit pentru a doua sa venire. Vă imaginați? Trebuia să vină Iisus Hristos. Pentru momentul în care Dumnezeu venea personal pe pământ ca să invite pe toți oamenii la El, lucru extraordinar. Știți, au fost profeți care i-au invitat pe oameni la Dumnezeu, dar va veni o vreme în care va veni Dumnezeu personal să invite pe toți la El. Pentru momentul acesta Dumnezeu începe să facă pregătiri de când? De când? Geneza
capitolul 3, vrăjmășie voi pune între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei, mesianic, de atunci, de când l-a scos pe Adam de mână din grădina Edenului, Dumnezeu a început să pregătească lumea pentru momentul în care va veni personal în istoria aceasta să schimbe mersul lumii. Și visul lui Dumnezeu a fost ca pământul să fie pregătit și când va veni Iisus Hristos pe pământul acesta, pământul întreg să-L recunoască. Vă puteți imagina ce ar fi fost? Așa planifica Dumnezeu. Pământul întreg să fie un popor deja avertizat. Pământul întreg să-L caute pe Dumnezeu precum căuta magii. Precum căutau magii. Să fie de ajuns un semn și pământul întreg să se miște. Pentru că magii s-au mișcat la un semn. Le-a făcut Dumnezeu un semn și au mers. Le-a trimis Dumnezeu o stea. Atât le-a făcut. Un semn, o stea. Și i-au zis, după ea ne vorbește Dumnezeu. Vă imaginați cum ar fi fost dacă tot pământul s-ar fi încolonat după semnul lui Dumnezeu căutându-L pe Iisus Hristos? Ce provocare, ce favoare au avut ei. Vreți să vorbim și despre noi? Ce provocare, ce favoare avem noi. Asta în paralel. Ierusalimul ar fi trebuit să devină un centru misionar mondial. Ierusalimul n-ar fi trebuit să fie o cetate cu ziduri, să dezvolte școli rabinice și așa mai departe. Ierusalimul ar fi trebuit să fie o misiune de unde să fie trimiși în continuu misionari la toate neamurile pământului. La toată lumea cunoscută pe vremea respectivă. Așa cum mai târziu Columba își trimitea misionarii săi din Irlanda îndepărtată și așa cum aceștia au ajuns în Europa și au început să împartă manuscrise ale Scripturii într-o zonă în care Biblia dispăruse de mult, deși se numea creștină, la fel ar fi trebuit să fie Ierusalimul atunci. Citiți, vă rog, Vechiul Testament, încă o dată, și vedeți câte scrisori a trimis Dumnezeu la neamurile din jur. Vedeți cum Dumnezeu trimite mesaj la Moab, la Babilon, la Egipt, la cine vreți dumneavoastră. Mereu și mereu Dumnezeu trimite mesaje. Pentru că poporul Israel ar fi trebuit să fie un popor al misiunii mondiale. Solia finală, îmi place foarte mult ideea, am luat-o din, vă spuneam, de fapt tot materialul este bazat pe articolul introductiv din Comentariile Biblice Adventiste, volumul 4. Rețineți lucrul acesta, îl veți citi, vă veți delecta cu ceea ce scrie acolo. Volumul 4. Solia finală a poporului lui Dumnezeu trebuia să fie: întorceți-vă la mine. În original zice: priviți la mine. Look unto me. Priviți la mine și veți fi mântuiți. Toți cei ce sunteți la marginile pământului, căci eu sunt Domnul Dumnezeu și nu este altul. Și versetul 23, următorul, pe mine însumi jur. Adevărul iese din gura mea și cuvântul meu nu va fi luat înapoi. Orice genunchi se va pleca înaintea mea și orice limbă va jura pe mine. Care este planul lui Dumnezeu? Global, universal, terestru, orice genunchi. Evident, noi zicem lucrul ăsta se va întâmpla la final, când cetatea sfântă va coborâ pe pământ și când atunci toți vor recunoaște măreția lui Dumnezeu până și Satan va pleca genunchiul înaintea lui. Dar ăsta este un plan final, o consecință finală a intervenției lui Dumnezeu în istoria noastră. Dar înainte de asta, Harul are și el planul acesta de a prinde pe toți oamenii și a crea o astfel de imagine, și anume toți să-și plece genunchiul. Casa mea va fi numită o casă de rugăciune pentru toate popoarele. Ce vor face popoarele în casa de rugăciune? Vor pleca genunchiul înaintea lui Dumnezeu. Noi suntem o mică parte dintre neamurile acelea care au primit chemarea. Mai sunt o sumedenie de oameni care sunt în jur și care au nevoie de această chemare. Repet, deși
Poporul Israel nu și-a făcut datoria. Deși o cunoaștere limitată a ajuns cumva aproape din greșeală la neamurile din jur, observați cum răspund neamurile. Observați cum răspund magii. Vin să se întâlnească cu Iisus Hristos, în timp ce poporul său habar n-are. Și nu numai magii. Repet, pe vremea lui Ezechia, vin la Ierusalim oameni din Babilon care au băgat de seamă că Dumnezeu a mai făcut un semn. Nu numai steaua de pe vremea magilor, a mai făcut un semn și anume a dat soarele înapoi pe cadranul sau pe ceasul lui Ahaz. Bun, mulțumesc. Ei bine, și oamenii aceștia vin înapoi și întreabă cine ar fi putut să facă treaba asta? Unde? Din cauza cui? Auziți? Din cauza cui? Nu li s-a spus, vedeți că la Ierusalim Ezechia a făcut și așa mai departe? Nu, ei n-au știut nimic. Așa, pe o tabula rasa, s-au întrebat cine ar fi putut face lucrul acesta. Și înțelepții din Babilon au zis, numai la Ierusalim s-ar fi putut face lucrul ăsta. Vă dați seama? Babilonul cel mare, cu ziguratul lui, cu templul lui Baal și așa mai departe, cu Esagila, cu toți zeii cuceriți care se aflau acolo. Ei zic, nu, Ierusalimul e creierul deciziilor pe care Dumnezeu le ia. Și se duc acolo. De unde știau treaba asta? Mă întreb, i-a smerit măreția lui Dumnezeu pe israeliți sau nu? Asta e baiu. În loc să vezi cât de mare e Dumnezeu și cât de bun este El care lucrează cu tine într-un fel, în loc să te smerească, să te facă să-i aduci laudă lui, Ezechia, când vin oamenii ăștia și când întreabă, spune-ne cine a oprit soarele pe cer, Ezechia zice... Vino să vă arăt eu câte diamante am. Păi oameni buni, dar diamante avem și noi. Erau la Babilon câte doreai. Eu n-am venit aici să vă număr diamantele. Și pentru că vei face lucrul acesta, o să vin și o să ți le iau și pe astea toate. Așa s-a întâmplat mai târziu. A venit Babilonul și l-a luat pe toate. Dacă nu-mi dai Dumnezeul tău, care face soarele să se oprească pe loc, de celelalte lucruri n-am nevoie. Am și eu și ți le voi lua și pe ale tale. Repet, ideea este, Dumnezeu lucra să pregătească pământul. Dumnezeu n-a dat soarele înapoi pe cadranul lui Ahaz pentru Israel. Nu! L-a dat înapoi pentru Babilon. De-aia l-a dat înapoi. Marea Luptă, pagina 19. Dacă Israel ca națiune ar fi rămas credincios cerului, Ierusalimul ar fi rămas pentru totdeauna alesul lui Dumnezeu. Vă puteți imagina cum ar fi arătat biserica nou-testamentală? Cu Ierusalimul rămas alesul lui Dumnezeu? Vă puteți imagina? Credeți că ne-am fi dus la pelerinaj la Ierusalim azi? Cum se duc astăzi creștinii ca să se uită la măslinii dintr-o grădină crezând că e grădina Ghețeman când în realitate nimeni nu știe nimic? Ne-am fi dus? Păi frații mei, încă o dată, dacă avem așa ceva în minte, încă nu înțelegem că Ierusalimul, dacă ar fi rămas credincios lui Dumnezeu, ar fi fost un oraș fără ziceți, fără ziduri. Ierusalimul s-ar fi întins până aici. Ierusalimul nu e un punct, nu e o cetate. Ierusalimul este o paradigmă, un fel de a gândi, un fel de a te închina, un fel de a fi. Ăsta e Ierusalimul. Mai departe, în cartea
Hristos, lumina lumii, se spune că Ierusalimul ar fi rămas împărăteasa neamurilor, puternica cetatea întregului pământ, pagina 577. Citiți, vă rog, în cartea lui Ezechiel, finalul cărții, acolo unde Dumnezeu vorbește despre noul templu care trebuia să îl clădească poporul Israel la întoarcerea din captivitate. Apropo de captivitate. Dumnezeu face eforturi extraordinare ca poporul său să n-ajungă în robie. Odată, în anul 722, face ca triburile de nord să fie duse în robie și aceasta să fie o lecție pentru Iuda, care era la sud și care rămâne cât de cât independentă. Și Dumnezeu îi învață: oameni buni, uite ce s-a întâmplat cu ei. Dacă s-au dus 10 triburi, credeți că voi, un trib jumătate, care era Iuda și Beniamin era aproape pe... Nu se putea compara ca și număr cu Iuda. Voi, un trib jumătate, voi puteți rezista mai departe? Întorceți-vă la Dumnezeu. Mai durează încă 100 de ani, timp în care prorocii unul după altul vin și spun: întorceți-vă la Dumnezeu, Dumnezeu nu vrea să mergeți în captivitate. Dacă vă veți pocăi, Dumnezeu nu vă va duce în captivitate, veți reuși să existați mai departe. Și Iuda nu aude. Și peste 100 de ani vine captivitatea lui Iuda. Îi ia Babilonul, pe primii i-a luat Asiria, pe al doilea i-a luat Babilonul, i-a dus în Babilon 70 de ani. Și pentru când se întorc înapoi, având templul distrus și așa mai departe, Dumnezeu îi dă lui Ezechiel viziunea templului. Nu știu, este extraordinar. Mai de mult am încercat să citesc această ultima parte a lui Ezechiel și n-am putut să o citesc. De ce? Pentru că acolo spunea: măsoară cu prăjina lungimea zidului, lățimea zidului. Și când am văzut câte numere sunt, și așa nu pricep nimic, nu știu cât este prăjina, nu știu câte prăjini sunt, puteam să aflu cât este o prăjină ca unitate de măsură, dar m-am blocat. Unde sunt ferestrele, câte ferestre, câte uși, cum e catul ușilor, cum e împărțirea, tot. Pentru ca ulterior să înțeleg de la alții care au fost atenți că acest templu pe care îl desenează Dumnezeu în fața lui Ezechiel cu prăjina este de o dimensiune fantastică. Este mult mai mare decât templul lui Solomon, mult mai spațios, mult mai plin de splendoare decât templul lui Solomon. Și m-am întrebat: dar de ce vrei, Doamne, să fie mai mare decât templul lui Solomon? Și este simplu, pentru că la întoarcerea din robie poporul trebuia să fie pocăit și pregătit pentru evenimente extraordinare care trebuiau să aibă loc în imediata lor istorie. S-au întors din robie și au construit templul lui Ezechiel? Nu. Au construit un templu că i-a apucat și pe ei plânsul. Când i-a pus temeliile, cei ce văzuseră templul lui Solomon au început să plângă și au zis: vai și amar. Observați, vă rog, ce diferență între viziunea și intenția lui Dumnezeu și între viziunea și posibilitățile oamenilor. Foarte mici, foarte înguste, foarte. Și nici măcar pe ăsta nu l-au terminat. A trebuit să vină Irod să-l înfrumusețeze. Și Irod era, iertați-mă, poftiți? Păgând, dar știți de pe unde? Edomit cumva? Adică să vină păgânii și să vă facă templu. Că voi, poporul, nu mai sunteți în stare. Voi v-ați obișnuit cu dimensiunile, cu viziunea voastră. Voi n-ați creat un templu pentru Dumnezeu. Voi n-ați creat un templu pentru Evanghelia Lui. Voi ați creat un templu pentru voi, la dimensiunile voastre. Asta e tot. În Isaia, capitolul 27:6, Dumnezeu prezintă poporul Israel ca fiind o viță nobilă care trebuie să acopere întregul pământ cu roadele ei. Așa ar fi trebuit să fie poporul Israel. Cum acoperă halânga de vie.
Așa ar fi trebuit să acopere poporul Israel lumea întreagă. Și strugurii și roadele ei ar fi trebuit să hrănească pământul întreg. Ce viziune extraordinară! Suntem din nou la capitolul ce s-ar fi întâmplat dacă s-ar fi urmat planul lui Dumnezeu. Cum ar fi fost cu crucea? Dacă ar fi fost planul lui Dumnezeu și dacă ar fi fost urmat. Auziți, în volumul 4 din Comentariile Biblice, pagina 29, spune: el ar fi venit, ar fi murit și ar fi înviat. Scurt, planul lui Dumnezeu s-ar fi împlinit. Care ar fi fost diferența? Poftiți? Citiți mai departe împreună cu mine Zaharia 12 cu 10. Atunci voi turna peste casa lui David, peste locuitorii Ierusalimului, un duh de îndurare și rugăciune, își vor întoarce privirile spre mine pe care l-au străpuns. Îl vor plânge cum plânge cineva pe singurul fiu, îl vor plânge amarnic cum plânge cineva pe întâiul născut. Câți îl vor plânge? Și acum uitați-vă, țara se va jeli, fiecare familie în felul ei sau în stilul ei. Familia casei lui David deosebit și femeile ei în mod deosebit. Familia casei lui Nathan deosebit, femeile ei deosebit. Familia casei lui Levi deosebit, femeile ei deosebit. Și așa mai departe, toate semințiile sunt prezente acolo. Se pare că Dumnezeu dorește ca întregul Israel să fie pregătit și în momentul când are loc crucea, întregul Israel să răspundă la această jertfă printr-o jale cum n-a mai fost. Și dacă țineți cont că în planul lui Dumnezeu poporul Israel trebuia să fie iudeii plus aceia care se întorseseră de la idolatrie, astfel încât cortul ei să cuprindă tot pământul, atunci în calculul acesta al poporului Israel intră universalismul acesta, astfel încât la cruce trebuia să plângă un pământ întreg. Trebuia să plângă o planetă întreagă. Trebuia să plângă faptul că la nivelul acestei lumi s-a întâmplat așa ceva. Ce puternică trebuia să fie mântuirea. Ce puternică, ce splendoare. Ce mică am făcut-o. Atât de mică, încât astăzi așa numiți oameni de știință zic: dar e posibil ca dacă Dumnezeu coboară să nu știe nimeni? Să nu știe nimeni, adică cine au știut de evenimentul crucii? Sutașul, o ceată de soldați, niște derbedei care s-au adunat acolo, femeile, ucenicii. Dumnezeu n-a cutremurat pământul degeaba atunci, să știți. Dumnezeu a tot dorit să-i trezească. Dumnezeu a tot dorit să-i facă conștienți de ceea ce se întâmplă. Dar fără credință este cu neputință să răspunzi la planul lui Dumnezeu. Încă o dată vă întreb, puteți să păstrați această imagine pe care Dumnezeu vrea să ne-o dea în legătură cu ceea ce ar fi trebuit să fie? Cu paradigma aceasta a poporului ales. Să știți că atunci când Dumnezeu alege un popor și niște oameni, nu îl alege degeaba. Îl alege pentru niște lucrări extraordinare. Dacă Dumnezeu a ales această biserică, n-a ales-o degeaba, a ales-o pentru niște lucrări extraordinare. În Ezechiel, capitolul 38, Ezechiel, capitolul 39, se vorbește despre Gog și Magog. Lumea teologică astăzi se tot luptă cu aceste două. Cine este Gog, cine este Magog, cum este și așa mai departe. Gog și Magog face un pas mai departe, dincolo de cruce. Imaginea continuă. În Apocalips, capitolul 27 la 9, citim: când se vor împlini cei 1000 de ani, adică ce? Îi zicem noi cu alte cuvinte mileniu, Satana va fi dezlegat și va ieși din temnița lui ca să înșele neamurile care sunt în cele 4 colțuri ale pământului, pe Gog și pe
Magog. Mă întorc înapoi la primul citat. Bătălia lui Gog Magog din Ezechiel 38 nu a fost niciodată împlinită în istoria Israelului literal. Din ce cauză? Din ce cauză? Pentru că Israel nu și-a împlinit misiunea lui. Dacă Israel ar fi evangelizat și avertizat tot pământul, dacă tot pământul ar fi răspuns la chemarea lui Dumnezeu, dacă Domnul Iisus Hristos ar fi venit, ar fi murit, ar fi înviat și toți ceilalți, avertizați fiind până la marginile pământului, ar fi răspuns chemării lui Dumnezeu, istoria lumii noastre s-ar fi putut încheia atunci. Rețineți, istoria lumii noastre s-ar fi putut încheia la scurtă vreme după cruce. Și pentru că s-ar fi putut încheia la scurtă vreme după cruce, atunci Vechiul Testament vorbește și despre această bătălie finală în care, după ce Iisus Hristos ar fi înviat, după ce și-ar fi strâns la sine pe ai săi, ar fi avut loc confruntarea aceea teribilă între cei care l-ar fi urât și între cei care l-ar fi iubit. Și această confruntare potențială în planul lui Dumnezeu, văzută în viziune, numită bătălia Gog și Magog, s-ar fi întâmplat în condițiile acestea. Dar pentru că poporul Israel nu și-a făcut datoria, din cauza aceasta, când vom întâlni noi acest eveniment Gog și Magog? Când îl vom întâlni? Și iată-l cum lucrurile acestea sunt amânate. Pentru că între timp apare planul al doilea lui Dumnezeu, și anume Biserica Creștină. Și Biserica Creștină este invitată ea să facă lucrarea pe care n-a putut să o facă Israelul din vechime. Și iată că din nou Dumnezeu așteaptă din partea oamenilor un răspuns, cum a așteptat și în Vechiul Testament. Și lucrurile care nu s-au întâmplat în Vechiul Testament sunt transferate în Noului Testament. Așa că citesc acum în Apocalips și zice: atunci, după ce 1000 de ani, Satana va ieși, va lucra împreună cu Gog și Magog pentru a-i aduna pe toți oamenii pentru război. Numărul lor va fi ca nisipul mării. Ei s-au suit pe fața pământului, au înconjurat tabăra sfinților, cetatea prea iubită, dar din cer s-a coborât un foc care i-a mistuit. Și iată sfârșitul istoriei. Aici se numește, lucrul acesta se numește cum? Armagedon. Și iată cum Gog și Magog se suprapun pe ideea de Armagedon. Unul este viziunea finală sau a sfârșitului în Vechiul Testament, celălalt este aceeași viziune finală în Noul Testament. Unul se numește Gog și Magog, celălalt se numește Armagedon. Doamne, cum a trebuit să renunți Tu? De câte ori ne chemi să împlinim lucrarea Ta? Poporul evreu, în Daniel 9:24 citim: 70 de săptămâni au fost hotărâte asupra poporului Tău și asupra cetății Tale cele sfinte. Bine, Doamne, și după 70 de săptămâni ce se va întâmpla? Pentru că există o problemă aici. Dumnezeu spune: dacă ar fi fost credincioși, poporul evreu ar fi putut și Ierusalimul ar fi putut rămâne ca o mărturie a lui Dumnezeu până în ziua de astăzi. Ideea a intrat în mințile oamenilor și oamenii au zis așa: probabil că poporul Israel și Ierusalimul ar trebui să rămână și dacă nu se pocăiesc. Corect? Repet, poporul Israel și Ierusalimul să rămână și dacă nu se pocăiesc. Asta este foarte serios în mintea oamenilor. Și oamenii se uită la Ierusalim ca și când astăzi ar fi semnul de grație a lui Dumnezeu acolo. Ei acolo recunosc și așteaptă ceasul profetic. De asta pun întrebarea. Când în Daniel capitolul 9 se spune 70 de săptămâni au fost hotărâte asupra poporului tău, adică asupra cetății celei sfinte, după cele 70 de săptămâni ce va fi? Matei 21:37. La urmă a trimis la ei pe fiul său zicând: vor primi cu cinste pe fiul meu. Este vorba de parabola, ziceți repede, vierilor. De ce zice la urmă? Pentru că înainte a trimis pe alții.
La urmă ce înseamnă? Ultima soluție pe care o are Dumnezeu. Când a venit Iisus Hristos, era ultima soluție pe care Dumnezeu o mai putea avea în legătură cu poporul ales. Ultima soluție. Era la sfârșitul celor 70 de săptămâni. La sfârșitul harului. Versetul 39, au pus mâna pe fiu și l-au omorât. Versetul 41, când Domnul Iisus Hristos se întreabă cum e și ce înțelegeți din asta, fariseii și cei ce erau acolo au răspuns, pe ticăloșii aceia, ticăloși îi va pierde și via o va da altor vieri. Ce au spus fariseii în momentul acela? Ce au spus ei? Poftiți? Evident, ei au răspuns, nici de cum, Doamne, să nu se întâmple treaba asta, dar când ei au zis nici de cum, ei arată că ei au înțeles că era vorba de ei și că dacă nu se întorc la Dumnezeu, ei intră în situația că sunt ticăloși și pe ticăloșii aceia îi va ajunge închiderea harului, ticălos îi va pierde, iar via, misiunea lor pe care o aveau de a duce la întregul pământ, ce se va întâmpla cu ea? O va da altora, care vor aduce roade la vremea lor. Așa vorbim despre faptul că via a fost luată de la ei și dată bisericii lui Iisus Hristos, Noului Testament. Matei 23 cu 38, iată că vi se lasă casa pustie, le spune Mântuitorul cu lacrimi în ochi plângând, vi se lasă casa pustie, deși cu o zi înainte, în Matei 21 cu 13, spusese, casa mea se va chema o casă de rugăciune. Înainte a zis casa mea, cu referire la Ierusalim, și a doua zi spune, vi se lasă casa pustie, în momentul în care Iisus Hristos vede încheierea timpului de har pentru evrei. Matei 21 cu 43. De aceea vă spun că împărăția lui Dumnezeu va fi luată de la voi și va fi dată unui neam care va aduce roadele cuvenite. Ecourile cuvintelor poporului de atunci. Nici de cum, Doamne, să nu se întâmple asta. Și totuși s-a întâmplat. Totuși s-a întâmplat. Frații mei, vedeți că poporul acesta, dacă nu se pocăiește, are vreo șansă să mai rămână în planul lui Dumnezeu? Repet, dacă nu se pocăiește, vedeți că mai poate să rămână în planul lui Dumnezeu? Încă ceva. Vedeți că pocăința este ceva național sau ceva individual? La pocăință se intră unul câte unul. Nu se intră nici pe bază de genealogie, nici pe bază de neam, de casă, ci pe bază de hotărâre personală. Romani, capitolul 9, cu 24, Pavel spune, El ne-a chemat nu numai dintre iudei, ci și dintre neamuri. Și dintr-o dată, apostolul Pavel deschide și rupe gardul și spune, haideți toată lumea, și neamuri și evrei. Fraților, evreii nu sunt excluși de la mântuire. Numai că ei sunt chemați să se pocăiască în mod individual pentru a reforma noul popor al lui Dumnezeu. După cum zice Osea, voi numi popor al meu pe cel ce nu era popor al meu și prea iubită pe cea care nu era prea iubită. Și acolo unde li se zicea, voi nu sunteți poporul meu, vor fi numiți fii ai Dumnezeului celui viu. Ăsta este modul de gândire al lui Pavel, care este apostolul neamurilor. Și el ia toate textele acestea și le aplică la neamuri și spune, acum neamurile sunt invitate, haideți! Haideți să facem în sfârșit ceea ce Dumnezeu dorea de la bun început și anume, haideți să mergem până la marginile pământului și voi sunteți chemați împreună cu ceilalți. Faptele Apostolilor 10 cu 34. Mă uimește Petru. Știți că Petru are probleme. Petru stă destul de serios lângă iudei. Petru lucrează pentru iudei. Petru ține cont de iudei. Petru se ferește de neamuri în Faptele Apostolilor, capitolul 10. Și totuși el zice,
În adevăr, văd că Dumnezeu nu este părtinitor, ci că în orice neam, cine se teme de El și lucrează de neprihănire, este primit de El. Nu numai Petru, nu numai Pavel, ci iată-l și pe Petru. Și în continuare, mai departe, citatele de aici încolo vor fi numai din Petru, ca să vedeți cât de convins este omul acesta, cum toți ucenicii gândesc la fel. Toți ucenicii gândesc la fel. Petru, apostol al lui Hristos, către aleșii care trăiesc ca străini, împrăștiați prin Pont, Galatia, Capadocia, Asia, Bitinia, cui scrie? Este posibil să credem că evreilor de acolo. Cu toate acestea, comentariul biblic spune, nu, scria tuturor. Și argumentul vine imediat după aceasta. El scrie nu numai iudeilor, ci scrie tuturor și neamurilor. Capitolul 2 cu 7. Cinstea aceasta, dar, este pentru voi care ați crezut, dar pentru cei necredincioși, piatra pe care au lepădat-o zidarii a ajuns să fie pus în capul unghiului. Cine este piatra? Iisus Hristos. Cine au fost necredincioșii care s-au potignit? Evrei. Și spune, voi, neamurile, sunteți credincioși, pe când evreii care s-au potignit intră în categoria celor necredincioși. Și o piatră de potignire și o stâncă de cădere, ei se lovesc de ea pentru că n-au crezut cuvântul și la aceasta sunt rânduiți. Voi însă sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu l-a câștigat să fie a Lui, ca să vestiți puterile minunate a celui ce va chema din întuneric la lumina minunată. Pe voi care odinioară nu erați popor, la cine se referă? Ei care nu erau chemați, nu erați popor, dar acum sunteți poporul lui Dumnezeu. Pe voi care nu căpătaserăți îndurare, dar care acum ați căpătat îndurare, prea iubiților, vă sfătuiesc ca pe niște străini și călători. Repetă ideea de străini. Cui scria? Tuturor. Le scria împreună. Biserica lui Iisus Hristos este acum formată, împlinește visul lui Dumnezeu, în care erau evrei și neevrei, care erau evrei prin credință. În Roman 11 cu 26, apostolul Pavel rostește cuvintele acelea care provoacă multă zbatere astăzi. Tot Israelul va fi mântuit. Și când se citește asta, mulți spun, vezi că va fi mântuit Israelul? Roman 9 cu 30. Deci ce vom zice? Neamurile care nu umblau după neprihănire, au căpătat neprihănirea. Și anume neprihănirea care se capătă prin credință. Neamurile. Pe când Israel, care umbla după o lege care să dea neprihănirea, n-a ajuns la legea aceasta. Versetul 33. După cum este scris, iată că pun în Sion o piatră de potignire și o stâncă de cădere. Cine mai amintește textul ăsta? Cine o mai amintește? Uitați-l aici. Piatra pe care au lepădat-o zidarii a ajuns să fie pusă în capul unghiului. Cine îl scrie? Petru. Și iată cum Petru, Pavel și apostolii vorbesc aceeași limbă. Gândesc în același fel. Folosesc aceleași surse ale Vechiului Testament pentru a demonstra ceea ce se întâmplă aici. Îmi place foarte mult gândul acesta. Roman 2 cu 28. Iudeu nu este acela care se arată pe din afară care este iudeu. Și tăiere împrejur nu este aceea care este pe din afară în carne, ci iudeu este acela care este iudeu înăuntru. Tăiere împrejur este aceea care este a inimii în duh și nu în slovă. Și iată-ne, frații mei, că atunci când vorbește de tot Israelul va fi mântuit, cuvântul tot are o mare importanță. De ce? Ce înseamnă tot? Înseamnă tot Israelul care crede, și cei dintre neamuri și cei dintre iudei, pentru că împreună formează noul Israel. Nu e nou. Încă o dată, este intenția lui Dumnezeu de la început. Dorea Dumnezeu să se întâmple așa din Vechiul Testament. N-au vrut iudeii să se întâmple lucrul acesta. Au arestat cuvântul lui Dumnezeu, au făcut ziduri în jurul Ierusalimului, au confiscat întreaga Evanghelie pentru ei și Dumnezeu spune, ah, ce am pierdut! Ah, cât am pierdut! Putea să fie glorie, putea să fie slavă, putea să fie tot pământul. De ce l-ați oprit la un
punct neînsemnat și în istorie și în geografia acestui pământ. De ce? De ce acolo, doar pe câteva hectare, l-ați oprit acolo când putea să fie pe întregul pământ? De ce ați făcut asta? Patriarhi și Profeți, pagina 713-714, tot ceea ce Dumnezeu a dorit să facă pentru lume prin Israel ca națiune aleasă, El va realiza prin biserica sa. 2. Patriarhi și profeți și regi, 347-345. Făgăduințele glorioase promise Israelului literal se împlinesc astăzi în proclamarea Evangheliei la toți oamenii. Din nou, Profeți și Regi, pagina 500. Binecuvântările promise lui Israel sunt în aceleași condiții și în aceeași măsură oferită fiecărei națiuni și fiecărui individ de sub cer. Roman 15:4. Tot ceea ce a fost scris mai înainte a fost scris pentru învățătura noastră, pentru ca prin răbdarea și mângâierea pe care o dau Scripturile să avem nădejde. Tare frumos! Ultimul slide. Nu te îngânfa, ci teme-te. Dar vei zice, iudeii au fost tăiați ca să le iau eu locul. Da? Romani 11:19. 20. Ei au fost tăiate din pricina necredinței lor. Acum tu stai în picioare datorită credinței. Ca urmare, n-ai niciun merit. Nu te îngânfa, ci teme-te. Păi de ce să mă tem, Doamne? Căci dacă n-a cruțat el ramurile care aveau merit, în ghilimele, firesc, adică se trăgeau din Avram, adică le promisese Dumnezeu toate treburile astea. Da? Fii atent, dacă nu le-a cruțat pe el, nu te va cruța nici pe tine. Uită-te dar la bunătatea, pe de-o parte, lui Dumnezeu. Și asprimea lui Dumnezeu pe de altă parte. Asprime față de cei ce au căzut și bunătate față de tine. Dacă nu încetezi să rămâi în bunătatea aceasta, alminteri, vei fi tăiat și tu. Solemn. Solemn. Ce planuri glorioase. Ce rezultat dramatic. Suntem în aceeași situație. Putem câștiga totul. Sau putem să-L dezamăgim pe Dumnezeu. Mult. Concluzie. Nu te îngânfa, ci teme-te. Frații mei, sindromul laodicean este marea problemă atât a Vechiului Testament cât și a Noului Testament. Ce zice Laodicea? În Apocalips? În Apocalips zice așa, pentru că zici că ești bogat, m-am îmbogățit și nu duc lipsă de nimic. Spuneți-mi cine a zis prima dată lucrul ăsta. Ca să știu că sunteți cu mine. Cine a zis prima dată? Poftiți? Israelul. Israelul a zis prima dată. Și asta a fost motivul pentru care s-a prăbușit. Știți unde scrie treaba asta? În Romani. La începutul cărții. Capitolul 2. Versetul 17. Tu care te numești iudeu, care te reazi pe o lege, care te lauzi cu Dumnezeul tău. Faci bine? Că te lauzi cu Dumnezeul tău. Faci bine? Da. Ce problemă. Care cunoști voia lui, care știi să faci deosebire între lucruri pentru că ești învățat de lege. E bine că ai cunoștința aceasta. Foarte bine. Tu care te măgulești că ești călăuza orbilor. E bine? Sigur că da. Lumina celor ce sunt în întuneric. Povățuitorul celor fără minte. E profesor. E profesor. Pentru că ai dreptarul cunoștinței depline și al adevărului. Tu, deci, care înveți pe alții că ești profesor. Pe tine însuți. Nu te înveți?
E la Odiseea. Pentru că zici, sunt bogat, m-am îmbogățit, nu duc lipsă de nimic. Dar nu știi că ești ticălos, nenorocit, sărac, gol și gol. Unde e textul? Roman 3 de la... Iertați-mă, Apocalips 3 de la versetul 15 mai departe. Sindromul la Odiseea. Iar sindromul acesta este scris pentru mine și pentru tine. Mai caracteristic nouă decât lor. Mai caracteristic nouă decât lor. De asemenea, cuvântul lui Dumnezeu spune că în istoria poporului evreu, ca și în istoria nou testamentală, Satan a lucrat într-un mod cu totul special. 2 Tesaloniceni, capitolul 2, spune că câtă vreme Satan a lucrat din exteriorul bisericii, a persecutat-o, a ucis-o, a nenorocit-o, din exterior n-a fost nicio problemă. Când au început problemele? Când Satan și-a mutat locul lui de comandă din afară, unde? În interiorul bisericii. Deci, 2 Tesaloniceni, capitolul 2, repede de tot, timpul e nemilos cu noi, dar e cazul să citim. Versetul 3, omul fără de legii, fiul pierzării, potrivnicul care se înalță mai presus de tot ce se numește Dumnezeu, așa că se va așeza unde? În templul lui Dumnezeu, dându-se drept Dumnezeu. E teribil când Satan intră în templu. E teribil când Satan se așează pe tronul lui Dumnezeu. E teribil când Satan începe să dea porunci din templu, de pe tronul lui Dumnezeu, de acolo de unde nu te aștepți. E teribil. E teribil când Sfânta Scriptură spune că Hristos va fi înlocuit de Antichristos. Și aici este Antichristos. Este teribil când Dumnezeu îmi spune că Antichristos de fapt este omul fără de legii. Și că omul fără de legii lucrează împotriva a tot ceea ce a lăsat ca moștenire Iisus Hristos. Vreau să vă întreb, când a intrat, când a reușit să intre omul fără de legii în templul lui Dumnezeu, în biserica lui Dumnezeu? Când? Uitați-vă puțin la istoria bisericii din Apocalips, capitolul 2, 3 și așa mai departe. Acolo unde suntem deja. În Apocalips, capitolul 2, zice așa, versetul 2. Știu faptele tale, osteneala ta, răbdarea ta. Știu că nu poți să suferi pe cei răi, că ai pus la încercare pe cei ce zic că sunt apostoli și nu sunt și ai găsit mincinoși. Asta se referă la Efes. Prima etapă a bisericii. Vreau să vă întreb, putea Satan să intre în biserică atunci? Poftiți? Putea sau nu? Nu, fraților, nu putea. Pentru că biserica spune aici că i-a pus la încercare pe cei ce sunt, pe cei ce zic că sunt apostoli și nu sunt. Cu alte cuvinte, biserica a fost foarte ageră și foarte atentă în secolul 1. Satan n-a putut să intre în biserică datorită faptului că biserica a încercat pe oricine cu cuvântul lui Dumnezeu și cine nu corespundea cu cuvântul lui Dumnezeu a fost dat afară. A fost numit apostol mincinos. Când a început să intre Satan în biserică? Poftiți? Când? Vă rog frumos, uitați-vă cu mine. Versetul 14. Ce am împotriva ta este că ai acolo niște oameni care țin de învățătura lui Balaam. Când începe învățătura lui Balaam? Discutam de dimineață la școala biblică și vreau să vă întreb, știți ce s-a întâmplat acolo la Baal Peor, da? Adică Balac a dat o mare sărbătoare în cinstea lui Baal Peor, care era zeul lor național.
Și i-a invitat și pe izraeliți. Vreau să vă întreb, s-ar fi dus izraeliții? S-ar fi dus? Da sau nu? Răspuns, nu. De ce nu? Pentru că Moise le spusese, nu cumva să vă amestecați cu popoarele țării. Care a fost factorul de confuzie care i-a făcut totuși pe izraeliți să se ducă la început? Poftiți? Balaam. Balaam s-a dus acolo, primul. Și când au văzut ei că pastorul se duce, când au văzut ei că președintele de conferință se duce, când au văzut ei că președintele de uniune se duce, mai mari, pentru că ei recunoșteau pe Balaam ca fiind profet, au zis, păi dacă s-a dus Balaam, e totul în regulă. Și pentru că s-a dus Balaam acolo, s-au dus și ei și s-au lipit cu totul de Baal Peor. Când începe să-și mute Satan tronul său în biserică? Sau când se așează pe tronul lui Dumnezeu? Când? Uitați-vă bine, versetul 12 numește Pergam. Pentru cei ce studiază cuvântul lui Dumnezeu și profeția, între ce ani suntem? Deci după edictul lui Constantin cel Mare, după momentul în care biserica creștină este făcută biserică oficială, se bucură de toate avantajele, atunci Balaam dă tonul pentru a se uni cu Baal Peor. Mergem puțin mai departe. Versetul 20. Ce am împotriva ta, din nou îi spune Dumnezeu bisericii, este că tu lași ca Izabela, femeia aceea care îi zice prorociță, să învețe să amăgească pe robii mei. Deci de la Balaam se ajunge la Izabela. Vreau să vă întreb, care e mai nenorocită situația? Factorul Balaam sau factorul Izabela? Fără discuție Izabela. Fără discuție Izabela. Balaam era un profet care era profetul lui Dumnezeu, dar care nu plecase cumva din poporul lui Dumnezeu. Dar Izabela și-a pus tronul unde? În poporul lui Dumnezeu. Era soție de Ahab. Da? Își zicea, cum își zicea? Prorociță. Cu alte cuvinte, ea știa ce zice Dumnezeu, ea vorbea numele lui Dumnezeu, ea vorbea pentru Dumnezeu, ea vorbea ca Dumnezeu. Textul vine mai departe și prezintă în mod dramatic. Învețe să amăgească pe robii mei să se dea la desfrâu și să mănânce de lucruri jertfite idolilor, ceva similar cu problema lui Balaam, dar la o scară mult mai mare, mult mai bine deghizată. Unde suntem aici? Unde suntem? Găsesc puțin mai sus. Versetul 18. Tiatira. Unde suntem? Perioada Evului Mediu. Anticrist lucrează cu putere, frații mei. Anticrist știe lucrul ăsta. Ca și Evanghelia lui Iisus Hristos. Iisus Hristos știe că lucrurile din afară nu aduc mântuirea. Când vrei să lucreze Evanghelia din afară, înăuntru nu merge. Iisus Hristos spune, tăiați-vă împrejur inima, luați-o din lăuntru. Satana știu lucrul ăsta. Și din cauza asta a intrat și el înăuntru. El a știut că dacă lucrează din afară, n-are succes. Și a zis, fac și eu ca Iisus Hristos. Îi câștig din lăuntru și lucrez la inima lor, lucrez la mintea lor, lucrez la preferințele lor. Așa se ajunge, zice că s-au lipit întru totul și când s-a lipit întru totul, nu-i mai poți despărți. Mântuirea și nelegiuirea au amândouă aceeași matrice de lucru, aceeași paradigmă. Aveți grijă. Nu-i diferență din punct de vedere al metodelor. Este diferență din punct de vedere al rezultatului. Unii duc la mântuire, unele metode duc la mântuire, celelalte duc la moarte. Asta este tot. Aș vrea să închei cu Apocalips 14. Fraților, nu știu dacă rețineți care a fost solia pe care trebuia să o prezinte până la urmă poporul Israel lumii întregi. Ați reținut-o? Priviți la mine
și veți fi mântuiți toți până la marginile pământului. Am vorbit puțin mai devreme. Acea solie era întreita solie îngerească pentru vremea aceea. Astăzi Dumnezeu are solia respectivă din nou adresată nouă, în momentul în care spune în Apocalips capitolul 14: temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă, căci a sosit ceasul judecății lui, și închinați-vă. Spuneți-mi, vă rog, de ce închinare? Pentru că în momentul în care Satan își schimbă locul lui de lucru și ajunge în interiorul bisericii, el lovește în închinare. Asta înseamnă înăuntru. Închinare, acolo unde tu îți predai viața ta lui Dumnezeu, acolo unde sunt mecanismele cele mai intime ale relației tale cu Dumnezeu, acolo se așează el. Și din cauza asta Apocalipsa capitolul 14 spune: fii atent la închinare, nu te mai închina la doi în același moment, în același timp. Închină-te lui Dumnezeu și atât. Închinare. Doi. Solia a doua: ai grijă la Babilon. A căzut Babilonul cel mare. Dragii mei, Babilonul ca ideologie și ca filozofie rămâne dușmanul lui Israel dintotdeauna. În Vechiul Testament, Babilonul ia robie Israelului Dumnezeu. În Noul Testament, Babilonul se luptă din nou pentru robirea poporului. Și confuzia de astăzi are același efect. Punctul numărul 3. După închinare și Babilon, urmează o fiară teribilă care cere supunere. Motivul istoric este același. Închină-te sau dacă nu, cuptorul de foc va fi încălzit de 7 ori mai tare. În zilele din urmă, cuvântul lui Dumnezeu spune, va bea și el din vinul mâniei lui turnat neamestecat. Lucrurile se împart, drumurile duc în direcții diferite. Poporul lui Dumnezeu trebuie să se trezească. Dumnezeu să ne ajute. Amin.